Salutare și bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal. Eu sunt Ștefan și astăzi o să facem un nou episod de de survival. Și o să mergem și noi să punem aceste 13 bucăți de iron la făcut. Asta că nu aveam coal. Aici. Nu uitați să dați like, share, subscribe, uitați la noi, a venit moșul cu 5 diamante. De mai devreme la noi. Și nu uitați să dați like. O să mergem până sus. Să vedem dacă mai avem iron și în coforul de acasă. Că poate ne facem o armură. Fraților, nu știu de m-a luat o durere de gât. Tot îmi vine să strănut. Când trag aer mă doare gâtul, îmi vine să strănut, nu știu de ce. Am luat niște pastile, sper să-mi treacă. Și ori se întunecă, ori se face zi. Și nu uitați, dacă vreți pe perete, lăsați în comentarii, că văd că nu prea lăsați. Nu știu de ce. Două bucăți. Aici. Avem și aici. Uitați cât redstone avem. Ia să-l luăm, să-l punem în jos, acolo, în cufăr. Avem 210. Pe aici mai am. Gold-ul. Mai am ceva. Încă 8 iron. Perfect. Îmi fac armură. Nu, se face noapte, hai repede la mine, să nu ne omoare vreun zombie. Haide. Și nu uitați să dați like, share, subscribe. La mine pe stradă trec mașinile, nu știu dacă s-a auzit în video. Vreau să strângem multe like-uri. Și sunt dezamăgit de o mică chestie. Eu videoclipul tot o să-l fac. Dar s-a dezabonat cineva. Trebuia să trebuie, nu? Înseamnă că nu i-a plăcut, asta e, se mai întâmplă. O să facem așa mai întâi botoși ăștia. Facem și chestplate-ul și o să avem și pentru cască. Eu sper. Cât am? 3. Pentru cască cât îmi trebuie? 1, 2, 3, 4. Îmi trebuie 5 iron. Mamă. Bine, am 4. Hai să lăsăm redstone-ul aici. Așa. Și ăsta. Avem o grămadă. Hai să ne punem pe noi armura. Păcat. Nu avem nici. Oare dacă ne facem din gol sau ne lasă. O să-l punem aici, poate o să trebuiască altceva. Și iron-ul. Așa. Și hai să minăm înapoi. Băi, asta e pic. Hai să facem niște târnăcope de lemn. De lemn, de piatră. Da, stai să iau lemn, beți. Facem niște bețe. Și facem 4 târnăcope. Așa. Astea de... Mă scuzați. Astea iron să nu le folosesc așa de mult, pentru că se duc. Mai am 2 târnăcope sau cât? 3, dar se duc repede și mai bine le păstrăm. În care, bine, eu încă mai am din astea de la început. O trebuie să închid pentru că, uitați, a intrat tatăl meu în cameră. Sper că nu s-a auzit pe filmare. Păi cum facem? Bă. Și punem acolo. Nu, vine lava. Stai. Bă, cum facem?
Ce mă nervează lava asta. Dacă pun așa, nu mai vine cu aici. Așa. Mai are. Tot mai este, hai să punem jocul. Nu. Ba, stai acolo, boss. Ah. Uitați cum consum eu târnăcoapele. Mai trebuie și acum. Mă, greu cu lava asta. Măule! Să pun și aici. Stai să sparg blocurile alea. Să pot pune. Dar ce mă nervează lava asta, fraților? Nu știu, fraților, pe voi vă nervează lava asta? Mai ales că nu pot să scap de ea. În cazul meu pot să scap de ea. Mă nervează la maxim. Dispai. Nu uitați să dați like, fraților, un share, subscribe, vreau să văd acolo multe like-uri. Oare strângem maxim 5 like-uri? Oh, hai, oh, perfect. Bă, stai așa. Să nu fie lavă de sub. Nu, mai bine mă dau de aici. Mi-ajunge. Hai să-l punem. Am făcut. Nu vreau să mă risc. Mie un iron mai trebuia la 3, nu mai fac. O sabie, nu știu, văd eu. Dar nu mă risc la așa ceva. Pentru un iron sau 2 cât era acolo. Să mergem și noi să facem și casca. Mergem să-l punem. Punem pe toate 3. Și o să mai fac o sabie. De să-l luăm pe ăsta. Te-ai făcut? Ai încă un pic. Și aia gata. Bă. Așa, hai să facem și casca. Tada! Și complet. Avem și noi armură. Nu știu acum dacă să fac o sabie și un târnăcop din diamond sau să le las. Mai bine le las. Hai înapoi. Băi, știi ce zic? Hai să săpăm și în altă parte mai încolo. Uite, să începem dincolo. Poate mai găsim ceva, nu se știe. Și nu știu, m-am uitat pe filmare ieri, când n-am văzut eu diamantele. Și frate, de 2 ori puteam să văd diamantele, adică stăteam așa și eram ceva gen în colț aici și eu stăteam așa și puteam să le văd, dar nu le-am văzut. Nu știu, îmi fugeau ochii la colul ăla. Dacă zic ce vesel eram... Eram foarte fericit că am găsit. Oh, iron. E bun și asta. Bine, acum ne trebuie pentru astea scule, nu? Nu știu, pentru topor, pentru astea. Vă dați de seama. Ceva dubios aici. Dacă iar ai doar 11 lângă noi diamond, mă supăr rău. Hai să mai facem.
Poate dau de lavă. Cam pus-o. Că eu am norocul să dau de lavă. Nu. Hai să lăsăm, nu se știe. Găsim noi în altă parte. Așa. Continuăm. Nu uitați, fraților, să dați like. Mă ajută foarte, foarte mult dacă dați un share. Mă ajută enorm de mult. Și mâine seara o să postez videoclipul special. Dacă vreți să știți, nici nu știu la cât o să apară videoclipul, dar o să pun. Așa, astupăm aici că... Cum ar fi acum dacă eu astup și dacă intram un pic în apă să caut, găseam diamond. Nu cred. Băi, mai e mult? Încați așa ochii. Trebuie să pun și aici valileu. Dau de... Am crezut că e ceva mină. Hai să continuăm. Hai să pun și o torță. Oare. Aici aș face ceva de genul așa. Ei, privel, uite aici văd ceva. Sau nu. Tunel vreau să fie. Bă. Da, hai să continuăm. Nu scoatem și noi. Și... iron. Mult iron. Atât. Un mic atât. Spy. Da, o să vedeți aia. Așa. Este un prieten de-al meu, dacă vă interesează. Bă, episodul ăsta cred că o să-l las aici. Eu cred că o să las episodul ăsta aici. Nu uitați să dați like, share, subscribe și până data viitoare, pa, pa!